Aveți 30 de secunde. Vreau energie și forță. Ready, steady, go! Stepping on the stage and we rock the show, and everybody in the crowd's like go, go, go. 'Cause when I get on mic and I start to flow, I don't stop, I just go, go, go. And we're all like... Noile smoothies din fructe și legume. Mixul ideal pentru o dietă echilibrată. Campionii știu ce mănâncă. Cu Edenia și tu știi. Susțineți sistemul imunitar cu Actimel bogat în vitamina D și sursă de vitamina B6. În plus, conține și 20 de miliarde de fermenți L-casein. Hai că poți! Încearcă acum și Actimel cu vitamina C pentru susținerea sistemului tău imunitar. Ești gata pentru emoții electrizante și premii zilnice? Intră pe câștigăcupeni.ro și poți câștiga pe loc premii care te așteaptă în magazinele noastre. E foarte simplu. Te loghezi cu numărul de telefon, alegi magazinul Penny din care vrei să ridici premiul și joci cu o simplă apăsare de buton. Dacă ai câștigat, prezinți codul la casă în magazinul selectat și premiul e al tău. Și asta nu e tot. Cu Penny Card poți juca de 2 ori pe zi. Ești gata să câștigi Penny. Economisim bani, nu dragoste. Mama, ai grijă! Nu ai vrea să-ți rup ceva, nu? Sigur că nu. De aceea eu iau Calcidin. Pentru oase puternice. Calcidin conține o doză mare de calciu, vitamina D3 și vitamina K2 MK7, ingrediente ce formează triunghiul oaselor sănătoase. Așa că tu du-te la farmacie să iei Calcidin în timp ce eu pun draperiile. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Primești externe? Hexoralete în pastile are tratament quadruplu împotriva infecției, durerii, disconfortului la înghițire și inflamației de la primele simptome. Hexoralete. Ia o pauză de răsfăț desăvârșit. Cumpără Kinder Bueno în valoare de minimum 5 lei și poți câștiga o croazieră de lux în Bahamas, premii pentru un răsfăț vestimentar sau pentru o stare de bine acasă. Află mai multe pe kinder.com. Nas înfundat sau o sinuzită? Olin HA desfundă nasul, iar spirala ionilor de argint te protejează de bacteriile dăunătoare externe, oferind ameliorare cu orele. Olin desfundă rapid nasul înfundat. Descoperă pulovere și haine tricotate. Acum pe aboutyou.ro. Livrarea și returul sunt mereu gratuite. La Kaufland te protejezi și câștigi. De aceea cumpărăturile de minimum 100 de lei din perioada 31 ianuarie-15 martie și dovada vaccinării tale sunt acum biletul de înscriere în concurs. Te așteaptă premii totale în valoare de peste 2,5 milioane de lei. Fă cumpărăturile cu Kaufland Card și dublează-ți șansele de câștig. Intră pe kaufland.ro/premii și înscrie-te. Kaufland. Implicarea face diferența. Salutare tuturor! Am încercat dieta pizzeriană cu oferta asta nouă de la Pizza Hut și hai să vă arăt și vouă. Deci nu trebuie să gustați ca mine din toate pizzele, dar puteți. Pizzerianii mănâncă chiar bine. Recomand. Asta e șansa ta să devii pizzerian. Ai pizza mică la 1 leu la orice pizza medie. Doar la Pizza Hut. Pentru o bună sănătate orală, spălați-vă pe dinți de 2 ori pe zi.